Ați ghicit, astăzi nu facem un review la o trotinetă electrică, avem un review neplanificat, doar că m-am gândit așa în capul meu, dacă George Buhnici face review atât la telefoane, unde e specialist, cât și la trotinete electrice, bocanci făcuți în România, cum să construiești o casă, înseamnă că și eu mă descurc să fac un review la un irigator bucal de care am mare nevoie, pentru că am aparat dentar deja de mai bine de un an și e bine să îl curăț periodic cu ceva mai puternic decât o periuță de dinți. Recomandat este de tartraj, dar să vedem ce am cumpărat aici cu $40, adică mai ieftin decât un detartraj. De asta m-am și apucat să filmez, pentru că aici a ajuns tehnologia. Putem să cumpărăm un aparat de detartraj, practic cu asta se ocupă aparatul ăsta, dă placa bacteriană jos de pe dinți, cu mai puțin decât am plătit la o stomatologie pentru o ședință de detartrare, ceea ce... Hai să vedem, foarte frumos ambalat, zici că mi-am luat iPhone, dar este de la Xiaomi, cu o baterie de 2200 de mAh și rezistent la apă, are IPX7. Facem frumos unboxing și vedem cum se comportă. Haide, mă! Foarte frumos. Avem aici cărticică, instrucțiuni în chineză și aparatul în sine, această bucată de tehnologie. Ia uite, ceva se bălângă înăuntru, care are o țiplă de protecție. Ia să vedem. Așa. Ia uite. Încă o cărticică, tot în chineză. Hai să vedem ce e în toată cutia, că trebuia să fie niște capete de schimb pe care nu le găsesc. Aici trebuie să fie. Foarte mișto cutia asta. Deci ambalare premium până acum. Ia să vedem aici. Da. Aici avem cablu de încărcare USB-C care intră, nu intră niciunde aici. Cred că o să avem un dock de încărcare. O fi înăuntru aici. Ce tare, uite. Asta se desface așa. Așa. Se încarcă pe aici, pe sus. Gata, am găsit. Era un port, gata, nu e nevoie să desfac. Așa. Și ia uite ce mișto e ăsta, prins cu un elastic alb. Deci totul e foarte profi aici. Nu am nimic de zis. Ăsta intră aici. Ia să vedem capetele. Eu știu că am nevoie de capătul ăsta, care este pentru aparatul dentar. Mai departe știu că ăsta e pentru limbă, ăsta e pentru jet între dinți. Apropo, aparatul ăsta mic așa cum e el are o putere de 140 de PSI. Iar ăsta micul, nu mai știu pentru ce e. Posibil tot pentru aparatul dentar, la cât de ascuțit e. Oricum e foarte tare că vine în această trusă de protecție, ca să nu ia contact cu virusii din cameră. Asta e foarte important și la periuța de dinți. Trebuie să stea acoperită ca să nu se depună pe ea virusii care plutesc prin aer. Deci foarte tare, foarte profi. Ia uite. Hai să luăm de exemplu pe ăsta. Ăsta primul. Să-l pun aici. Nu știu, cred că merge în orice direcție, da. A făcut un click. Punem asta la loc, să nu intre virusii. Nu știu care trebuie să-l apăs, cred că ăsta e primul. De aici selectez modul, văd, și cred că ăsta de sus e cel mai puternic. O să vedem când pun apă în el. Și de aici de sus nu știu ce fac. De aici de sus țin apăsat ca să schimb capătul. Deci ăsta face un click, apăs aici și îl scot. Ok, e simplu. Iar pe ăsta țin apăsat când vreau să scot apă. Hai să pun apă în el să vedem cum funcționează.
Ok, i-am pus 200 de ml de apă, l-am și folosit între timp și vreau să zic că asta este, suntem abia în aprilie, dar asta este cea mai bună investiție pe care am făcut-o anul ăsta și mă îndoiesc că găsesc una mai bună până la sfârșitul anului. L-am umplut de vreo 5 ori și m-am dat pe fiecare dintre în parte, mă simt acum ca și cum mi-a cumpărat o gură nouă. Atât de mult a curățat între dinți încât gura mea este altă gură acum, nu mai am o altă gură. Pur și simplu am renăscut. Am luat aici o cutie goală și niște măști și o să încerc să fac o demonstrație, deși o să fie cam dificil pentru că 140 de PSI înseamnă foarte mult și modurile astea setează doar numărul de splash-uri pe minut, adică maximum sunt 1400 de jeturi pe minut. Hai să vedem la cel mai jos nivel, da? Apăsăm o dată pe ăsta și începe să funcționeze. Cred că e bun și la curățat urmele de când se adună râie pe gresie, când avem la gresia de afară. Asta e bun și ca jet cleaner, poți să curăț trotineta cu el. Deci nu vine să cred cât de puternic e, iar bateria scrie pe site că ține până la 45 de zile. Mă îndoiesc că ține atâta, dar din punctul meu de vedere poate să țină și o zi, îl bag la încărcat. Pe mine mă interesează să funcționeze. Hai să vedem nivelul 2. Nivelul 3 și ultimul nivel. Deci asta e arma albă. Cu asta dacă te duci la cineva și îi faci așa, rămâne orb. Mai fac o dată, poate nu s-a văzut bine pe cameră. Da, că am dat și apă aici. Așadar, Xiaomi sau Xiaomi sau cum vă numiți voi în China acolo, chiar dacă scrieți în chineză pe toate astea și nu înțeleg nimic și chiar dacă v-am criticat că ați făcut o trotinetă, vai mama ei, de scârție din toate alea, aici ați făcut o treabă foarte bună. Deci îmi retrag cuvintele, am crezut că și ăsta o să scârție la fel ca Xiaomi. Pe aici așa că o să facă o să trebuiască să pun un damper. Dar se pare că nu e nevoie de nimic, e foarte, foarte tare. Posibil să folosesc și la curățatul trotinetei într-un video pe viitor, cine știe. Momentan l-am folosit pentru aparatul dentar și îmi sângerează toată gingia peste tot. Bine, e normal că nu m-am detartrat de peste 3 luni și recomandarea medicului este să ne detartrăm o dată la 3 luni. Iar eu am și aparat dentar, la mine placa bacteriană se adună mult mai repede și atunci e normal să-mi sângereze. Deci nu vă speriați dacă și vouă o să vă sângereze gingia la început. Oricum, nu uitați să aveți grijă de igiena orală, indiferent că vă luați aparat din ăsta sau periuță electrică sau o pastă de dinți mai scumpă sau nu știu ce, aveți grijă de igiena orală ca să nu ajungeți ca mine. Ia uite, eu l-am încărcat pe sus pe aici, că atât am adus capul, să-l încarc așa pe aici cu apă, când el are de fapt un port aici.